Sala de sport e aproape 90% realizată, mai așteptăm niște retușuri ale firmei respective și să toarne un covor sintetic care este atestat și care se poate juca pe acest covor chiar competițional. Urmând, eu ca și comună deja am realizat ca utilități apa, canalizarea și iluminatul electricul la această sală. Cea mai mare problemă o am cu gazele, care nu vor să-mi primească contractul până nu preiau sala de sport, apoi o să fac un contract cu cei de la Distrigaz pentru a putea să introduc și gazele în sala de sport. Ce plănuiți pentru anul viitor? Pentru anul viitor deja am scos la licitație 2 drumuri, drumul Monteoru Gura Sărății de Aluvie și Merei Lipia, și mai am un proiect care vreau să-l depun pe fonduri europene și o școală de la Lipia, deci mai e un drum Izvorul Dulce Nenciulești și școala de la Lipia care va fi depusă pe fonduri europene. Eu sper că e o realizare foarte mare pe perioada mea de mandat cu aceste drumuri, cu apă, cu sala de sport și chiar o să începe și cu canalizarea din 2016-2020. Săptămână va începe asfaltarea între Merei și Ogrâs, bani veniți de la Ministerul Dezvoltării pe PNDL. Tot până la sfârșitul anului lucrăm la apa din satul Lipia, care e aproape 60% din investiții realizată. Avem un complex de joacă pentru copii în dealul Vie și tot anul acesta o să reușim să dăm drumul la o farmacie deja care funcționează în Izvorul Dulce și un cabinet medical unde vreau să aduc un medic permanent la Izvorul Dulce pentru acest cabinet medical.